astăzi ne vom juca Brainrot Guess. Și, dar nu uitați să lăsați butonul de like și subscribe. Haideți să începem. Hai să începem. Bă, eu vreau pe medium, să vedem dacă merge. Poate și youtuberul și avea un 789. Bom bom bom, Leonelli Cactuselli. Leonelli Cactuselli. Bom bom bom, Leonelli Cactuselli. Let's open YouTube again. Bom bom bom, Leonelli Cactuselli. Ta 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 ta. Sahur. Ta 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 ta. Sahur. Mamă, fraților, am Ta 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 ta. corect. Sahur. E tung tung tung. Nu mai contează, în fine. Ta tam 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 ta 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 Sahur, așa se cheamă, fraților. Haideți la următorul. Lava is freezing. Bobrini Coco Cossini. Fraților, Bobrini Coco am greșit, din Cossini. păcate. Suntem pe ultimii, fraților, cei mai slabi suntem. Deci vreau subscribe-ul ăla mare. Nu prea aud că facem un video acum. Let's test this one. Orangutini Nu-mi Cocosini. place asta. Trick track baraboom. Nu știu. Il mio mantello fa rum rum. Următorul. Hai mă, fac pe... Gangster futera criminale. Cheamă. Sper să câștige ăsta. Măcar eu. Te rog. Tu să fie bine. Da, mă, da. Gangster futera criminalera. It's called Bloxville. That's what I remember. Cicchini giocheini tra la lellini. Ah, Cicchini era giocheini tra la lellini. Shark. Chicken jockey. Play Red Bull. Pua, frate, suntem ultimii, nu prea mă descurc eu la asta cu Brainrot Guess. One, but I never. Rasperini, Rabitini, ba! Rasperini, Yes, am Rabitini, răspuns ba! corect. Rasperini Rapidini. Și șmechere jocul ăsta, subscribe repede. Chimpanzini, bananini, Ah, Chimpanzini, dar nu bananini. fraților. Chimpanzini bananini era. Bine, pua de mine. Garam mararam raraman mararaman, dan madu dung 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 tatu. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Crocodilo ananasino, croccolini ananasini. I'm too lazy to type. I don't know which. Garam mararam raraman mararaman, dan madu dung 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 tatuntung La perkuntung. următorul. It's not called. 12 Tung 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 sahur. Tung sahur. Tung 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 sahur. Meme-ul ăsta a fost ușor. Subscribe repede. Următorul. Hai să-l vedem. E bombine cu zini deja. Hai să vedem. Leonelli kiwielli. A fost fixat. Leonelli El a Kiwi. ghițit, nu era tripi tropa tralala. Era tung tung tung. Sahur limit. Bă, îmi place. Trulimero trulicina. Ah, Trulimero trulicina. bă, n-am auzit bine, bă. Trul- N-am fost atent, fraților. Hai de mine. Bă, era bombardilo, crocoamă, aproape mor. Il cacto ippopotamo. Nu-mi place asta. Următorul. Piccione macchina. Nu-mi place asta.
Bombardiro Bombardilo, crocodilo. crocodilo, da, mă, da, ăsta merge. Cel mai guest, ăsta e cel mai șmecher guest pe care l-am făcut eu până acum. Bă, frate. Da, mă, v-am zis eu. N-ai cum să n-alegi. Oh, 15 blocuri. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Ține asta. E organuti ananasini. Dar de ce sunt eu ultimul vere? Bombombini gusini. Bombini buzini, ăsta e fix al Bombombini. treilea. L-am ghicit meme-ul ăsta. come on. Fix al patrulea am fost. O, dar tot mor eu, ce doamne. Prigo camelo buffo fardello. Prigo camelo buffo fardello. Fix ultimul. I remember Fix ultimul a fost, frate. it was somewhere Glorbo. Frutto drillo. Quesadilla. Crocodila. Bulbito bandito tractorito. boys and girls. Am răspuns Glorbo. la Frutto drillo. Glorbo, frutodrilo. Am spus corect, frate. Are multe like-uri la video ăsta. 22 de blocuri. Burbaloni lulilolli. Wait, is Bă, n-am auzit. Burbaloni Am auzit lulilolli. bine, fraților. this house is Cam prost pe astea, bă, frate, nu mai pot. Nu prea mă descurc la astea. Da, a murit. Ok, să mai răspundem aici. Nu e nimica. La vacca Saturno Saturnita. Este, mă. La vacca Saturno Spus Saturnita. corect, hai să sărim pe astea. Broschi. La vaca Guesto. Asta nu știu cum era. 13 blocuri. Rasperini, Rabbitini. Mamă, era fix primul. Cel mai ușor a fost ăsta. Cine să nu știe, frate. Mai ușor decât Bombardilo Crocodilo. Îl știam înainte de Bombardilo Crocodilo. Da, vai, Pipi potato. Nu-mi place ăsta, șoricelul ăsta. Nu-mi place. Îmi place Udin de... din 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 dun, Nu-mi ma din place din de din ăsta. dun. Îmi place de Glorbo, Frutodrilo. Ballerina Ballerina cappuccina. Da, mă, da, a și venit. Hai să vedem, da, mă, era fix corect, frate. N-aveai cum. Fix M-am mușcat limba, frate. Fix balerina cappuccina e cea mai șmecheră, frate, din alea. Niciunul nu era. Orangutini cocosini. Ha? Orangutini Da, mă, cocosini. da. Am răspuns corect. Haide la următorul, că sunt pregătit deja. Sunt pregătit să avem 200 de like-uri. Lirili larila. Elefante nel deserto Da, che mă, cammina da, qua e là. am ghicit și meme-ul ăsta. bravo, Davide. Lila, elefantos, elefutodrila. Scimpanzini bananini. Cimpanzini bananini, e fix ultimul. Mamă, ăla e chicken jockey shark, nu știu cum. Wait, the fire station is kind of different. But Lava Spioniro nu-mi place golubiro. de ăsta. Trippi troppi. Troppa trippa. Troppa. Ecco cavallo virtuoso. Uno show Asta e. strepitoso. Nu-mi place de nici de Spioniro golubino, nici de Tripitropa sau cum se chema. Nu, Trippi troppi. Troppa trippa. bă, da, taci. E Trulimela Puricina a câștigat, bă, frate, el fix Il aia era. bobritto gondolietto. La bobronni gondoloni. Ha? Ok, n-am răspuns, asta e. Era Elefantos Lemonus. Florica 57 a câștigat unul. Locul 1, ești nebun? A luat Florica, ce nume cringe are, ești nebun? Cel mai cringe. Ha, din nou, eu vreau easy, vreau, că nu prea mă descurcă bine. Gata, votul a fost. Să fie ușor, te rog. Așa auzim primul. Orangutini ananasini. Panzini, Orangutini ananasini.
Organizii ananasinii ăsta. Ești nebun? Da, m-am răspuns corect. Cum să nu știi organatinii ananasinii? Ce mai ușor aproape. Mai ușor decât tripitropa. Tripi. Leonelli kiwielli. Leonelli kiwielli. Nelu, porumbelu. No way. This is real. Nelu, porumbelu, cel mai amuzant mem. Ești nebun? Trallallero trallallà. Tralalelo, tralala, easy. Trallallero trallallà. Wait, this is weird. One of the cubes are here. Svinino bombondino. Nu-mi place porcul ăsta, nu știu cum îl cheamă. Asta e faza. Burbaloni lulilolli. Nu-mi place nici ăsta. La vacca Saturno Saturnita. Bă, capibara asta, nu am uitat cum se cheamă. Sigur, te rog. Zis capibara La să vacca câștige. Saturno Saturnita. A câștigat la vaca. O vaca planeta, cum să câștige? N-are cum. Bombombini gusini. Mamă, e ăsta, cum să... Bombombini. Bombini, guzini, e extra simplu. Dar nu înțeleg de ce sunt ultimul de fiecare dată. E a doua rundă și sunt tot ultimul. O bloc. Frullei frullà. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Hai mă, da. Frullei frullà. Ei, mă, e prea easy, vere. E mediul ăsta. N-ai cum să nu știi, e foarte easy ăsta. Like. Oi oi oi. Boberito bondito? Mă, stai. Oh, poa. Popundelul mafiotu. Poale. Mai burrito. Cicchini giocheini trallallellini. Bom bom bom. Tigrulini, watermelini. Quesadilla, crocodila. Primul, normal că primul. Uite ce bine arată. Arată extra bine. Cicchini giocheini trallallellini. Am zis că e prea simplu. Cum să nu știi la întrebare? Macachini, bananini. Wow, wow, Mă, e wow. primul. Manganini. Macachini, bananini. Ce nume ciudat, Doamne. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bă, dar n-am auzit bine. Tung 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 sahur. Extra easy, bă. Bă, aproape mor, ce Doamne, e... Trillallero tramalima. Nu-mi place pinguinul ăsta care stă la solar. Ecco cavallo virtuoso, uno show Nici strepitoso. ăsta nu-mi place, Carlos Sampian. Scimpanzini bananini. Bă, cimpanzinii, bananini trebuie să fie, bă, mie-mi place. Scimpanzini bananini. Rasperini, rabbitini, ba! Soare, să... Bă, n-am știut nici ăsta, vere. De fiecare dată le uit, bă, că n-am voie să le... Nu vreau să le țin minte. Sunt cel mai bun aproape. După jocul ăsta, acum trebuie de fiecare dată. Bă, dacă mor... Bă, am murit. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Mi. Ballerina cappuccina. Mi. Ballerina cappuccina. Aproape mor. Dacă mor, închid video, da? Dar nu contează că am făcut de mult. Bă, ballerina cappuccina easy. Chivitto bandito. Bitto bandito. Chivitto bandito. Chivitto bandito. Binto bandito. Easy, bă. Pup, al doilea am fost. Chivito bandito. Easy. Bă, haide. Bă, la cine? Trulimero trulicina.
Trulimero. Capu capu cappuccino assassino! Assassino e ce mai giudice. Gangster futera criminale. Come se poate încercare împotriva care Ne jucăm. Trulimero Filmăm trulicino. ceva. la distanță vor vă mutați între voi sau cum? Nu mai contează. Elefantucci lemonucci. Wow, wow, wow. Elefantucci lemonucci. Eu da, le-am. Mă pricep eu. Bă, am răspuns cimpanzii bananini. Nu. Trallallero trallallà. Trallallero trallallà. Sper că v-a plăcut. Nu ce să vă fac, să vă like, subscribe. Că am amuzat cu bunica mea, papa.